Hei, salutare, dragii mei prieteni, și azi bine v-am regăsit la un nou videoclip și azi vom face un joc numit Puppy Tău. N-am auzit că câștigi bani reali, că așa știu, uite că aici mi-a apărut asta, că câștigă bani. Dă-te naiba ce aici, Win iPhone 11 Pro, bine bă, deja ne-a zis. Ce naiba mai ziceți încă o dată? Puppy Tău, n-am văzut pe imagine asta, cum se spune, pe asta, că câștigi bani buni. Așa că vreau bani și laptop și alte chestii. Am auzit că câștig un iPhone și de câștig un iPhone instant. Stați un pic, o să dau pe pauză un pic. Scuzați-mă de această pauză, dar mi-a apărut o reclamă și așa că m-am gândit să ies și să reintru. Că nu e asta, cum se spune, că nu e reclamă. Cum nu să fie reclamă? Bine că e fără internet. Luat din cene. Oh, speak! Ce câștigă? Speak! Speak! Spin, de ce nu pot? Trebuie să câștig unul dintre ei. Bă, eu vreau să câștig! Bă, ce fac? Pleacă de aici! Nu, am dorit să vreau să plec curtea, nu stați un pic o să plec un pic. Stați un pic, o să pe poză. Și bine, am revenit. Deocamdată, ori 2, start. Nu pot. Trebuie să mă luăm videoclip, n-am nimic. Nu pot să cumpăr de la. Nu joc. Vreau să dau start, dar nu pot. Frătii, uite-te în ăsta. Un buc. Trebuie să schimb de... Tableta iPhone. Put mai... Dacă e chiar câștig. Să-mi fac bani, bă, ce tare. Pe bune, iar încă n-am colectat. Oh, deja l-am colectat. Mulțumesc și... Nu pe de aici. Stai, de ce te-mi apare ăsta cu internetul? Nu, ce vreau bătarele tableta asta. Ce asta? Wait for Drive. Am, frate, cum ne-a dau? Ce, bă? Dev, hov. Bă, vreau să ies. Shop, să încep. Ce mai pot face? Free. Liquid. Atâta când să deblochez. Să peste o oră. Ce bun. Get. Oh, GIF. Nu. Da. Nu știu că ce zici. Oh, coin start. Nu stați, că o să vin peste câteva minute. Apa, trebuie să dau peste doar. Și am revenit.
Ia, uite asta. Mama mia, uitați că ne dă pe la mamă, dar ce reclamă, câștigă stele de astea, câștigă mult, da, chiar mult câștigă, dar nu instalez încă de mult. Ok, bă, dacă ne-am dezactivez internetul. Bă, acum trilește, de ce n-ai bătut? Nu mai pot. G. Ce tot? Ce ajută bani? Să câștigi real. Să clica, asta e făcută de fundație de aia. Wow. Takes, nu am asta. Mama mia. Vă băgați cu seama să câștigați, mai prind, să câștigați unde ăsta, get. Mi spin ăsta de dai. Stați, că o să dau pe pat. Bine, m-am referit, nu m-am referit că să nu vedeți reclama, dar m-am referit să nu mai tot așteptați așa de mult să pierd clipe. Și am început. Acum vom da spin la asta să... Gata, am revenit. Ce picări. Nu văd de câștige astea. Samsung Galaxy S20. Get. Eu apare videoclip. Am uit la videoclip și câștig un telefon și fain. Și așa nevoie de unul, că ăsta e tot spart. Bă, cât n-ai, bă, de capul meu deja. Nu ai, bă, dar bă, nu pot să dau. Get, acolo scrie get prin videoclip, să cumpăr un videoclip. No, da, bă, n-ai, bă, dezgârșiți. Aule, de capul meu, ce e aici? Ule, aici. No, da, n-ai, cum mai dau? Vai, că nu am ce să-mi plătesc. Nu vreau să... Aoleu, că nu vreau să... Bam! E clar și cum de acum au și pe mindracii. 4.000 de lei și am 80 și ceva de mii de lei deja. Ce, cal, ce n-ai aici? Apur ceva, dar nu știu ce. Nu știu ce e aici. Îmi zice pe ăsta și când dau pe el. What? Unde naiba? Nu știu ce ăsta, dar dă-vă naiba. De blusă. Cal. Mulți am nu știu, facă ca nici în realitate. Vai, vrea tu să ți dai în realitate. What? Gift. E nivelul 6. Ui, mă, că aici tax, aici, tax. Se gata, mă, mai trebuie încă un...
altfel. No, cam atât a fost cu acest videoclip. Ceau!